Bun găsit, prieteni! Sunt Mihai Sipanov cu un video nou destul de important despre nominal coin. Până pe 20 august se putea de înregistrat pe site-ul nominal coin pentru a primi numărul personal ID-ul. Deja acum se face doar de pe aplicație care este descărcat în Google Play. Aplicația, deci când dați la căutare, uitați așa ceva. CCB, Crypto Cashback 110, deci așa e sună. Eu deja am instalat-o, deci dați la căutare, pe urmă o instalați. Deci ea are în jur de 10 MB, nu. După ce o instalați, o deschideți. Deci, acum este versiunea 1.1. Dacă aveți alte versiuni instalate mai înainte, o ștergeți sau o puneți pe aceasta. Adică, instalați ultima versiune. Deci, pentru ce ne trebuie să aplicați aceasta? Deci, pentru cei care deja sunt înregistrați, faceți intrare în aplicație cu parola care v-a fost trimisă pe e-mail, care este indicată la înregistrare precedent. Apăsând pe butonul acesta intrare, unde scrieți e-mailul, pe care l-ați indicat în prima coloană. Exemplu. Iar aici parola și apăsați pe intrat. Dacă n-ați fost înregistrat până acum, atunci faceți singură înregistrare pe butonul acesta, înregistrare. Unde introduceți un e-mail Gmail în prima coloană. Într-a doilea parola, repetați parola. Într-a patra scris numele, tot în latină. Пилный Михаил, Турман, Степанов. А и че, помните, он номер для телефона на шасси. Где? А и че, помните, держа номер у человека, который este sub acest video. Eu o să începe cu NL. Și deja cifre cu 0 ore și mai departe. Se termină cu 580. 558, dacă mă greșesc. Și o grămadă de 0, cu numai țin minte care e numărul. Așa ceva. Și aici alegeți țara. Pil de unde sunteți. Aplicația făcută în rusă. Deci aflați cum scrie în rusă țara voastră. Până când e doar în rusă, pentru că ea e făcută într-o sau dați după litere cu cursorul în jos până ajungeți la țara care vă trebuie. Aveți de mișcat dacă țara de pe undeva în jos. Moldova. Și apăsați butonul acesta de a face înregistrare. Eu deja sunt înregistrat, deci nu vă o să fac. Deci eu acum arăt cum facem intrarea în interior și deja când o să intrați în interior
o să puteți să vedeți câte persoane s-au înregistrat și ce monete ați primit ca bonus. Da, și mai este posibilitatea de a intra prin rețeaua socială Contacte sau prin Facebook. În cazul acela când e-mailul de la Facebook, de pildă, coincide cu acel care l-a indicat la înregistrare sau de la Contact. În alt fel, nu o să puteți intra prin Facebook sau Contact. Deci cam aceasta am vrut să spun. Deci toate înregistrările cum se fac doar prin aplicația aceasta. Deci deja nu se mai poate făcut prin site. Deci cine vrea să dovedească să mai adune niște monete din parteneri, au mai rămas încă vreo 30 de zile până la terminarea perioadei testării. Deci doar așa puteți face înregistrare sau cei care prima dată se înregistrează, doar faceți înregistrarea prin butonul acesta. Cam atât ce am vrut să spun, nu mai bine.